Să vezi că abia acum m-am apucat și o să fac un videoclip și n-am mai făcut de foarte mult timp. Și că, nu știu, că m-am văzut de treabă și chestii. Cum vedeți, am evoluat foarte mult, am mai mulți brawleri. Nu e același cont pentru că mi l-am pierdut, că atunci nu aveam habar de Supercell ID, că acum m-am făcut fain frumos Supercell ID. Și acum noi cum m-am făcut, o să dăm o tură cu... hai să vedem, hai că le iau pe Carl. Și dăm o tură și noi de showdown, solo showdown. Poate mai merge și la Brawl. Da, mult spus Brawl. O să merem, o să vă arăt și cât am terminat Battle Pass-ul. Bineînțeles că acum am devenit mai pro, pentru că înainte, cum era Brawl Stars-ul mai vechi, nu era prea eu pro. Și știu că m-am uitat la videocliparea vechi cu Brawl Stars, efectiv m-au stârnit foarte multe amintiri, băieți. Știu că Colt e aici, Antufish. Sau? Nu. Se pare că nu e. Cred că a plecat, uite-l pe Colt. Serios, el a adunat 5 și abia una. Bineînțeles că am și o skin pe Colt și Gadget, doar că numai pe ăla m-a picat Gadget. Și ai partea rău că m-a picat de el, las. Hai să merem. Bă, ați văzut că am tras de 2 ori? Mă, ce... fain, am înțeles, și internetul mă interesează acum. Fix când fac eu video, atunci internetul. Cât să fie asta atât de noob ca să dea după mine. Că nu mă oprește ăsta, vauleu. Are 10, cred că s-o ars. Bă, ce cu așa ceva? Atunci când am filmat pe contul ăla, eram de pe aia la tabletă, doar că acum am o tabletă nouă, mai bună și nu știu ce, dacă îmi filmez, începe să facă fițe. Uneori mi s-a oprit filmatul și eu nici măcar n-am aflat și m-am jucat în continuu. Deci ați auzit foarte bine. Și după aia când am aflat că nu mai filmează, m-am pus mâinile în cap și vă dați seama. Atunci nu prea aveam o tabletă așa de bună. Dar acum trebuie să mă luc cu ăsta când eu am o viteză de... mă întrece și Melcii. Uitați-vă cum merg. Cred că s-a ars. Da, poate cu mine. Of, dar lagul ăsta. Na, asta e bun și locul 2. Dacă n-auziți asta de la Brawl Stars, doar că am dat eu aici încet, ca să nu mă fac ca înainte, când efectiv s-auzea tot Brawl Stars-ul la maxim și efectiv nu auzeați vocea mea numai pe la început. Să mai auzea vocea, nu să vedea ce... Doamne feri cu mine. Hai că dăm și la ce să dăm. Sau pe cine să alegem. Bineînțeles, aici am ajuns eu, imediat o să termin. Păi... pe cine să iau, hai că le iau pe Tic. Imediat o să le iau și pe 8-bit. Asta abia aștept, vedeți? O să le iau pe 8-bit. Și mai atunci cum era shop-ul ăla ciudat. Acum dădea așa, stânga dreapta, acolo dădeai sus jos. Ca să faci, și chiar ciudat atunci. La gem, hai că jucăm la gem grep. E cum a picat Spike. Efectiv atunci numai Spike era în meci. Ați văzut? Spike. Nu se exista. Fain, avem și pe Nani în meci. Uiți. Acum mai doar fac așa, pun pe ăsta, că e mai simplu. Bă, unde? Uite-l pe Poco. Bă, ce-am de tot așa lagul ăsta? Dacă și acum trebuie să pierd.
Dar ce naiba, îl avem pe Nani și efectiv el e harcea-parcea. Nu vedeți cum joacă? Abia mai fac și eu ceva pâine groasă. Cred că nu, da, o să pierdem. Mai bine jucăm la Solo Showdown decât să joc aici. Că și-o dat porcărie, bun. Zip. Dacă de ciudat, atunci era Brawl Stars-ul, mamă. Ne simți. Vezi cum vin toți pe mine când mă văd că am puțină viață. Acum și pierdem. Imposibil, nu, efectiv, prietenul meu îl are pe Nani și efectiv îi spargem pe toți. Ia-l. Yes, o să câștigăm. Marș. Oh, da, vezi cum sară numai pe mine, Bull. Hai, omorâți-l. Pentru că știu că mă vrea pe mine. Da, și dacă vreți o să vă las TikTok-ul meu în descriere. Dacă vreți să mă urmăriți, să vedeți ce fac eu pe TikTok. Dar nu-mi spune cum pot să omorâ pe Bull. Yes. Ia una și fugi, bă, dar fugi. Acum trebuie să vină Poco. Vezi cum sare numai pe mine. Dar știu că pe mine mă vrea. Tot n-are ce să facă. Am câștigat meciul ăsta. A fost destul cam greu meciul ăsta. Sper să nu vorbesc prea tare în microfon. Dar nu m-am mai jucat cu Poco de un an. Ați auzit foarte bine, de un an. Ne am aici. Hai că luăm pe Spike, dar știu că o să sară toată lumea pe mine dacă le iau pe Spike. Cine se iau, pe cine se iau, hai că o iau pe... Nu pe B, pentru că știu că acolo e spațiu mic la Solo Showdown. Hai că o iau pe Jessie. Dar tot mă încurc cu Jessie și Jackie. Am uitat să mut de pe gem. Grab. Asta e, acum joc acum. Unde tragi? Ce greu joc cu lagul ăsta. Dacă vă arată că merge foarte bine, nu știu de ce merge la voi foarte bine. Bă, ce naiba am acum? Când filmez sunt ca tot nubul. Că eu sunt singurul care a ținut aici. Hai că mă activez tureta. Oh, vai. Hai, tureta, omoar. Yes. Mă duc să iau. Oh. Marș de aici, Abi. Mama. Nu, fix pe mine mă trebuia să mă iei. Hai, turetă. Că m-am ars și de tot. Yes. Nu, da. Hai că până atunci o stau aici să văd dacă vine cineva. Uite cum vin tu fish. Dai. Hai că o să câștigăm, O să las... prea târziu. Măcar am câștigat. Star player. Star player. Jessie Flixit. Haide să iau pe cine să pun. Hai că o pun pe Jessie. Ok. Bip. Asta e, haide. Hai că mai dăm 2 meciuri și închidem episodul până aici. Nu știu de ce, da.
Filmăm de a 10 minute, mamă, dacă de cât filmăm. Aveam tot felul de intro-uri. Și asta e problema. Na, mai trebuia și Gale. Vreau să-i dau un cap la Gale-ul ăsta. Doar cum știu că o să termin Dar chiar după ce termin Battle Pass-ul, ce se întâmplă? Cred că nimica. L-am terminat, asta e. Trebuie să fac Battle Pass-ul de acolo. Nu Battle Pass-ul ăla. Brawl Pass-ul, dacă îl termin, cred că nu o să se întâmple nimica. Dar știu că la sfârșit o să-mi dea un chest bonus. Orice o să-mi pice din el, că din Megabox m-a picat Spike. Poate dăm și cele 2 ture cu Spike și după aia închidem. Dar să-mi spuneți în comentarii dacă vorbesc prea tare sau dacă vorbesc prea încet. Să-mi ziceți. Nu știu, cred că vorbesc cam normal. Că așa vorbesc eu, dar dacă mă apropii prea tare, e prea tare. Dacă mă îndepărtez, e prea îndepărtat și atunci nu știu cum să stau. Dar uite cum fuge Shelly prin tufișuri. Hai. Abia aștept să le iau pe 8-bit. Oh, băi, easy kill. Uite cum stă numai după ăsta. Dacă m-aș activa, da, auzi la mine puterea, tureta. Efectiv aș pune aici și efectiv să-l spameze pe Colt. Dar uite cum stă după tufiș, Nesi porcul. Stai mă pe loc să te killăresc. Hai că m-am lovitură și îmi spawnez tureta. Hai că mă pun, uite, chiar aici. Și vin pe tine. Na. Asta e bun și locul 2. Hai să-l luăm pe Spike. Mip, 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 mip. Play. Ara, și e chiar bună o idee Supercell ID, pentru că nu fac cu ăsta timp, pentru că știu că o să-mi iau ban. Na, mai trebuia și Colt aici. Sau disable account. Mi s-a întâmplat asta odată, pentru că am făcut prea mult timp. Efectiv, mă duceam și mă făceam ca să fac cu ei timp. Nu cred că a fost Marian ăla, nu cred că. Dar știu că mi l-am pierdut și ăla. Știu că pe un cont pe telefon m-a picat efectiv Bibi. Nu fac timp cu tine pentru că știu că o să-mi iau Ben. Nu, bă, dar merg caracterule. Aoleu, Spike poate. Yes, l-am încetinit. Tot o să mor. Dai. Oh, știam eu că o să mor. Asta e. Se mai întâmplă. Play. Efectiv nu-mi place când pierd și efectiv aud minus. Minus 2. Odată m-a picat minus 5. Și mie se pare că asta e chiar cam mult, minus 5 trofee. Vă dați seama. Na, uite-l pe nesimțit cu... Na, că din prima o să pierd. Nu, că știu că o să mă omoare. De unde l-am omorât? Acum știu că el știe că eu o să mă duc acolo să iau ăla și așa nu mă duc. Dar ce s-o ăștia din copaci ăștia? Merg un pic. Așteptăm să uite stânga-dreapta. Tot să mai uite, văd că se uite unul la altul.
Cred că mă simt în prezență. Na! Și ăla mi l-am pierdut pentru că m-am făcut Brawl Stars ăla Nulls. Și așa m-am pierdut și cu... Na, uite cum mere să spameze. Stupid. Serios? Na, stai că mai dăm un match. Stai că s-a terminat. Ba nu, hai că mai dăm un match pentru cei 7 abonați faimoși. Ba încheiem episodul. Până așteptăm să bangă. Nu știu, eu cred că îmi pică foarte greu brawlerii. Asta m-a picat din Megabox și nu vrea, nici măcar nu vrea să știți cum am făcut, cum m-a picat Spike. O să luăm Mortis. Are lag Mortis. Văd că are lag. Hai să lăsăm în pace. Pentru că știu că o să mă omoare, că el e țigan. Mortis. Bă, Leon, na, acum trebuie să fug, că ăștia mă omoară. Na, Crow. Marș. Na, acum trebuie să fug de Morticanus. Hai, măcar ăsta să-l iau chestul. Așa. Na, uite-l pe Crow. În tufiș. Mă enervează că dă poison-ul ăsta. Nu știu, cred că Mortis ăsta e cam noob. Serios, fix chiar în colț s-a ascuns. Uite cum vrea să facem timp. Na, că acum o să vină Mortis pe mine. Ba nu. Ba da, ba nu, ba nu, ba da, ba nu. Nu știe pe care să meargă. Acum cât au văzut că cât dau eu, nu mai merg. Dar unde vedeți când efectiv dau mult, fuge. Și când își recuperează viața, vine după mine ca pâinea caldă. Asta e problema. Nu-i nimeni din tufiș, na. Mori acolo, Crow tâmpit, că mai da și poison-ul tău de la colț de stradă. Cred că ai bere. Na, Crow, mății. Asta e. Next, bă, dar ce ai? Eu măcar m-am făcut cu câteva trofee. Păi cam atât a fost cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!